Na, înțelegi. Haide că a venit mașina cu mici. Nici nu a trebuit să stăm mult, înțelegi. Cristi Miticaru. Bă, nu faci mine mici. Hai de capul meu, ce e aici? Gigi, fă cumva și bagă-te să faci rost de niște mici, că pe tine așa beat nu te bagă nimeni în seamă. Cu fața ta poți să te ascunzi în mulțime fără probleme. Cu fața ta, Dar de ce eu? Ce cu fața mea? nimic, înțelegi, nimic. Mergi, Gigi, mergi. Na, domnule profesor, cum vă simțiți acum retrăind perioada aia, dar de data asta fără relații și pile? Cum e să stai la rând pentru orice rahat câteva ore bune? Cristi, înțelegi, un șmecher se descurcă oriunde și oricând. Ți se pare că stau eu la rând? Am trimis pe bețivul de Gigi, înțelegi, ca să stea. Și așa nu are echilibru, iar în acest fel, înțelegi, îi poate sprijini de oameni ca să nu cadă. Să știți că nu gândiți rău, domnule profesor, chiar deloc. Nu gândi, nu ești de o tablă de mici. Și cu ce le-ai plătit? Am răgăit una bună așa, să pe oameni. Ei să duce lângă mine imediat. Pe tu miroși alcool tehnic, înțelegi, și le-a fost frică la oameni de contaminare, înțelegi. Se gândeau că cine știe ce bombă chimică ești. Taci, mă, comunistule, nu te mai aud. Estupă-ți urechile, înțelegi. Băieți, ce facem mai departe? Mergem la piață în București sau mergem la mare? Era la mare. La mare, înțelegi, că e ca să ne mai spălăm, că unora îi trebuie apă pe corp, ca țuica altora, înțelegi. Și uite așa hotărăși cei trei eroi să meargă la mare pentru a face rost de niște bani, dar mai ales împinși din spate de dorința de a vedea litoralul românesc, în special în perioada anilor respectivi. Cei trei merg la gara de nord pentru a lua trenul spre litoral. Era început de vară, afară era cald, bere era, lipseau doar banii pentru a o cumpăra. Na, înțelegi. Am ajuns. Mai e ceva de spus? Cristi, înțelegi. Nu mai este. Așa în liniște e bine. Dragi prieteni, rămâneți alături de noi pentru a însoți pe eroii noștri în aventura lor prin comunism. Like, share și subscribe, vă rog. Ar fi frumos să ne vizitați și pagina Patreon. Cristi Miticaru.